Știi ce îți strică ție relația cu vecinii tăi? Nu politica, apa. Sunt sigur că ai vrea să eviți diferite certuri cu vecinii tăi pe niște chestii chiar banale într-un fel. Nu știi cine e de vină, cine trebuie să plătească și, Doamne ferește, se apelează la avocați. Uneori, o pagubă la bloc nu e doar a ta în apartamentul tău. E posibil să se extindă și la vecinii de sub tine și tu ești responsabil. O răspundere față de terți care o atașezi la o poliță facultativă pentru locuință e fix ceea ce te scapă de mulți nervi, certuri inutile și o despăgubire pentru vecinul tău. Bineînțeles, tu nu ai intenționat să provoci această pagubă, dar în loc să scoți bani din buzunar, e bine apelezi la polița ta facultativă, care are inclusă o răspundere civilă față de terți, adică vecini. Această clauză nu e ca să te scape de responsabilitate, e pentru a te ajuta ca să nu scoți bani din buzunar în caz că se întâmplă așa ceva. Bineînțeles, tu știi că asigurarea e planul tău B care sper să nu o folosești, dar e foarte bine să o ai. Pentru oferte la orice tip de asigurare, nu ezita să mă contactezi la numărul din profil sau din descriere.